Siamo nel giardino dove c'era Gesù, quando i soldati sono venuti a prendere. Lui era qua, pregava, dentro questo giardino. Io già, ti ha detto... Dopo l'hanno portato via. Ha detto dove si trova, L'hanno messo sulla Perché i soldati l'hanno messo no, ma i soldati l'hanno portati dal re e dopo il re ha dato il... Piano piano ci arriviamo a chiedere. Ti ha dato la corona? Noi siamo un colore, ma non è quella. Lo faccio Era Смотрите, да, чего сразу? Nu vrea să încearcă. Rugați tu. E piatra pe care să rugați sus. Nu trebuie fără bani, eu cu bani nu trebuie. Încărcat telefonul. Da, să veniți mai aproape, da? Veniți cât mai aproape, să lăsați loc să treacă. Aici este ieșirea din biserică, să aibă loc cei care vin, da? Deci după cina aceea de taină, Mântuitorul a plecat la un loc ce se cheamă Ghețimani și a zis ucenicilor: ședeți aici până ce mă voi duce acolo și mă voi ruga. Și rog cu tine pe Petru și pe cei trei lui Zebedeu a început a se întrista și a se mâgni. Atunci le-a zis: întristat este sufletul meu până la moarte, rămâneți aici și privegheați împreună cu mine. Și mergând puțin mai înainte a căzut cu fața la pământ rugându-se și zicând: Părintele meu, de este cu putință, treacă de la mine paharul acesta, însă nu precum voiesc eu, ci precum tu voiești. Și a venit la ucenici și a găsit dormind și a zis lui Petru: așa n-ați putut un ceas să privegheați cu mine. Privegheați și vă rugați ca să nu intrați în ispită, căci Duhul este osărduitor, dar trupul neputincios. Iarăși, ducându-se a doua oară, s-a rugat zicând: Părintele meu, dacă nu este cu putință să treacă acest pahar ca să nu-l beau, facă-se voia ta. Și venind iarăși a aflat dormind, căci ochii lor erau îngreuiați. Și lăsându-i s-a dus iarăși a treia oară, s-a rugat același cuvânt zicând. Atunci a venit la ucenici și le-a zis:
dormiți de acum și vă odihniți. Iată s-a apropiat ceasul și Fiul omului va fi dat în mâinile păcătoșilor. Sculați-vă să mergem. Iată s-a apropiat cel ce m-a vândut. Și pe când vorbea încă, iată a sosit Iuda, unul din cei 12 și împreună cu el mulțime multă, cu săbi și cu ciomege, de la arhierei și de la bătrânii poporului. Iar vânzătorul le-a dat semn zicând, pe care îl voi săruta, acela este, puneți mâna pe el. Și îndată, apropiindu-se de Iisus, a zis, bucură-te, învățătorule, și l-a sărutat. Iar Iisus i-a zis, prietene, pentru ce ai venit? Atunci, apropiindu-se, au pus mâinile pe Iisus și l-au prins. Iată, vedeți, Mântuitorul a venit în grina Ghesimani și se ruga aici, înainte de patimile de moartea sa, dar ca om, cu firea omenească. El avea cele două firi, dar ele nu se împreunau, nu se amestecau. Da, trebuie să înțelegem că Mântuitorul nu-și lua putere dumnezeiască pentru a trece peste aceste lucruri cu ușurință. El simțea neputința firii omenești, așa cum o simțim și noi în toate. Era și foame, era și sete, știm asta, nu? Era și frică, era și cald, era și răcoare, rece. Simțea toate lucrurile acestea, doar că era fără de păcat. Pentru că zămizluirea lui n-a fost o zămizlire firească dintre bărbați și femeie, nu? Noi chiar și zămizlirea noastră este făcută prin păcat, mai ales cum se fac copiii astăzi. În primul rând nu se face taina cununiei, cum știm. Și chiar ați văzut în Psalmul 50 că în păcate m-am zămizlit și în păcate m-a născut Maica mea. Da. Și aici Mântuitorul ne arată starea de rugăciune, dar ca om, înainte de moarte. Vedeți? El nu sferea cu trupul, ci că întristat este sufletul meu până la moarte. Pentru că sufletul, la sfârșit, v-am spus, simte unde pleacă. Noi acum nu conștientizăm, nu realizăm lucrurile acestea. Dar sufletul atunci simte unde pleacă. El simte bucuria sau întristarea. De aceea ați văzut dumneavoastră că tuturor ne este teamă de moarte. Ați văzut, noi încheiem, ceea ce nu este bine, să știți. Noi n-ar trebui să ne temem de moarte, da. Pentru că moartea este o trecere din această viață la viața veșnică, da. Dar noi ne legăm de partea aceasta materială a lumii, vedeți? Și le lăsăm. Ne mănâncă viermi, ce rămânem? Un pământ, nu? Din care am fost zidiți la început. Tuturor ne este teamă de moarte. Și ați văzut, chiar spuneți că înfricoșătoare este mai ales moartea păcătoșilor. Nu? Dar ați văzut că plăcută este în fața lui moartea cuvieștilor săi. Și ați văzut dumneavoastră că sunt oameni care pleacă cu bucurie și că eu plec la Domnul. De ce? Pentru că sufletul simte unde pleacă. Dar sunt oameni care ați văzut că le este teamă. Și chiar sunt oameni care suferă, ați văzut, boli trupești, care suferă foarte mult și ar vrea să chinuie așa și să mai trăiască, să nu moară. Le este teamă de moarte, pentru că sufletul simte la despărțire unde pleacă. Bucuria, odihna sau munca care este. Și atunci să știți, pentru că faptele ne va judeca, v-am spus, atunci vin, așa este cum spune, îngerii ne aduc faptele cele bune, iar cei răi faptele cele rele. Și este o luptă, să știți atunci. Eu am fost în momentul unei persoane la sfârșitul vieții lui. Era un om credincios care el s-a rugat tot timpul, zicea, Doamne, miluiește-mă. Zicea așa, Doamne, miluiește-mă. Și era bolnav și zicea, Doamne, miluiește-mă. Dar la un moment dat a început să dea cu mâinile așa pe el și făcea, fugiți după mine, lăsați-mă în pace, făcea. Și eu l-am întrebat, dar ce ai, de ce faci lucrul acesta? Că eu știam ce zicea înainte. Și că uite, s-au urcat pe mine, sunt ca furnicii și nu mă lasă să mă rog. Așa erau. Diavolii erau, s-au urcat să zice că ca furnicile erau și nu mai lăsa să roage. Să zică, Doamne, miluiește. Vedeți? Și mama mea, când a moarte, tot așa. Da. S-a fost în clinică, s-a dus în clinică, a văzut tot copiii lui morți, care s-au rugat tot timpul, Iisus, dar Tatăl meu, pe mama ei nu găsit în urmă. Și tot așa făcea. Și spune, începe să spui Tatăl nostru, să roage, să ruga și așa să răzie tot ea. Da. Vedeți, asta spune, vedeți aici Mântuitorul ne arată starea de a ne ruga, ci că priveghea și vă rugați ca să nu cădeți în ispită. Da. Și
El ne arată cursul de rugăciune pe care trebuie să-l avem în tot timpul. Adică pregătirea noastră este din timpul vieții de a ajunge la acest sfârșit la bine. Da, pentru că să știți, despărțirea aceasta e foarte grea. Da. Și aici Mântuitorul asta ne arată starea de rugăciune, de despărțire a sufletului de trup. Da, pentru că nu este ușoară, să știți. Și Mântuitorul, v-am spus, a lăsat apostolii acolo unde am fost la mormântul Maicii Domnului și aici a venit doar cu Petru, Iacob și Ioan. I-a lăsat aici. El a plecat la o aruncătură de piatră, căzând cu fața la pământ și rugându-se: Tată, dacă este cu putință ca să nu beau acest pahar, dar să facă voia ta. Vom merge în biserică unde vom găsi, deci aici se păstrează stânca pe care a mers Mântuitorul, unde i-a lăsat pe apostol, și chiar vom găsi în biserică stânca unde e altarul, unde se ruga Mântuitorul. Prima biserică a fost construită în secolul IV de această credincioasă a Igeria, v-am spus. Ea a fost distrusă de perși la anul 614, iar ceea ce vizităm astăzi este o biserică care aparține franciscanilor, prima biserică porta denumirea de Biserica Agoniei, astăzi poartă Biserica Națiunilor, pentru că la construcție au participat mai multe strate. Ea a fost construită între anii 1919-1924, după un proiect al unui arhitect italian cu numele de Antonio Barucci. În biserică vom găsi o parte din mozaicule care împodobeau pardoseala bisericii. De asemenea, mozaicule și vitrale în biserică o să vedeți că sunt de culoare închisă pentru a păstra ambianța nopții în care se ruga Mântuitorul aici în grădina Ghesimani. Aici se păstrează o parte din grădina Ghesimani cu acești măsilini care sunt martorii rugăciunii lui Iisus. Acești măsilini care îi vedeți mai groși au o vechime de 2000 de ani. Vedeți cum din rădăcinile lor ei s-a lăsat și ține în viață. Măsilinul se spune că are o viață veche, că el nu moare niciodată. Și de unde avem această certitudine? De la potop. Când Noe a dat drumul, el s-a întors cu ramura de măslin, care este simbol al păcii de împăcare omului cu Dumnezeu, nu? Că Hristos a venit și a adus pacea pe pământ. Și este arbole care se folosește, după cum se știe, și lemnul, a zis, se folosește, dar mai ales măslina care se folosește, uleiul care se folosește în taina Sfântului Masă și Sfânt. Și aici este un măslin plantat în anul 1964, la 4 ianuarie 1964, ca să fac o comparație în timp cât va evolua el față de ceilalți măslini. Da, acum noi ne ducem și intrăm în biserică, stăm vreo 10 minute acolo ca să vă rugați, pentru că nu se dă voie să vorbească, după care